Suntem cu toții în foc și iluzarea ne strânge. Suntem mulți fără loc, scânteia macină distruge. Cât rău să mai zboare în minciuna părului cărunt. Secretul în splendoare doare când adevărul este surd și mut. Zâmbet viclean în colțul umed, urlând în căldura de foc. Un suflet înnecat și putred conduce omenirea în a focului joc. Modele de cărbune scrise pe foaie, când sângele își pierduse mirosul. Cenușa topită de ploaie, în credința cerută cu coșul. Suflete șterse, obosite și goi, în ferbințala statului cenușă, unde ne avem încă pe noi, cei cu credința nesupusă. O zi frumoasă vă doresc!